Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să jucăm Minecraft. Stați un pic să dau sunet. Am început o nouă serie de Minecraft, data asta original. Pentru că nu am mai jucat de mult Minecraft original. Pe telefonul vechi nu m-am chinuit să mai fac. Dar pe asta nu am zis să încep o nouă serie de Minecraft. Și vă rog mult, lăsați în comentarii numele, cum să se cheme această serie de Minecraft, pentru a continua și o face mult mai complicat. Momentan suntem pe survival, dar scrieți în comentarii dacă vreți pe creativ să jucăm, dacă vreți să băgăm moduri, ce vreți voi. Acum vreau să mă duc până după un copac. E destul de fain că suntem pe gheață, dar nu e cel mai bun loc. Haideți să mergem. Nu fac bine, n-am făcut bine. Pentru că n-am o gaură pe care să mă întorc și e posibil că mor. Așa. Să luăm niște copaci. De lemn din ăsta fain. Nu știu ce e aici, stați un plic. Eu mi le-am descărcat de pe Happy Mod, că da, ține de bani. Că să fim serioși. Dacă aveam calculator, da. Bine, vreau să-mi iau calculator și laptop, dar să vă susține, cred că momentan am puțini abonați și n-are rost să investesc pe degeaba pentru dacă voi nu vă abonați. Și știu că la shorturi sunt multe vizionări, se pot face. La un videoclip am avut 27.000 vizionări și doar 40 ceva de oameni s-au abonat. Adică niciun sfert, adică 27.000 și 47 de oameni s-au abonat, adică înțeleg, hai 10.000, da, 10.000 mult, erau cunoscuți, adică cunoscuți, abonați, care deja sunteți abonați de mei. Dar ceilalți, știu că voi abonați, care sunteți abonații mei, mă susțineți. Mie îmi place că n-am hater, adică niciodată nu mi-a făcut nimeni hate, hai, poate un comentariu, dar nu chiar urât. Și chiar de așa avea, nu i-aș băga în seamă că mie chiar sincer nu-mi pasă de ei. Ca o paranteză așa. Dar, nu știu, vreau și mai multe vizionări, m-am gândit și să mă las, dar îmi place. Nu știu, îmi place. Ar fi hai la jocuri cu Iulian, prietenul meu, ați văzut că el nu prea mai postează, lui nu prea îi place și nici nu-l susținea nimeni, adică să aboneze, așa, să aibă mulți abonați. Dar, nici nu putea să facă multe videoclipuri. Și lui nici nu prea îi place. Așa. Mamă, asta este o vacă, hai să o mulgem. Că e bun laptele. Da, n-am găleată, trebuie să-mi iau iron. Da, totul e înghețat. Ar trebui să îmi fac lemne din astea. Telefonul ăsta e mult mai șmecher, se mișcă mult mai rapid, nu se mai blochează cum era celălalt. Chiar e un telefon șmecher. Dacă vreți, vă zic Motorola G57 Power. Are, nu știu, depinde. A mea are 16 GB RAM și 256 GB. Cam bun, se vede bine pe el. Adică n-am ce cere mai mult. Mie îmi place că are multă memorie, adică ca un iPhone, mai mult ca un iPhone de fapt. Și mai ales pentru YouTube am făcut încă un crafting. Bă! Stupid. Așa. Uite, drăguțe. Ia de aici. 3 bucăți, bravo. Uite, vedeți dacă îi zicem frumos, uite ce drăguțe. Uite, văcuța, ce drăguță e. Chiar merge. Așa. Să mai vânez animal, să mai fac mâncare.
Uite, văcuța asta e mai drăguță decât cealaltă. Mi-a dat tot la fel. Nu mi-a mers. Mamă, uite un câine. Un schelet. Ca să fac rost. Ar trebui să mergem să căutăm cărbuni. Sau oi. Aș da în el un pic. Sincer. Da, nu pot. Uite că de aici apar... pare că se dezgheață un pic zona. Și am ieșit. Sau? Nu prea îmi place cu gheață multă. Cred că da, am ieșit. Da, hai că e bine. Hai că e bine. E mult mai fain în zona de asta. Nu știu, nu-mi place și zona de gheață. Bă, are ceva în gură. N-am mai putut să mă duc. Uite alta aici. Bă, dar zici că vrea să-i fac ceva, așa fuge. Bine, nu că n-aș vrea să-i fac ceva, vreau să-i fac ceva. Dar, ia de unde știi? Mafia vulpelor? Fox? Glumesc. Așa. Seria cealaltă a fost prima serie și o să-mi fie dor de ea, prima serie de Minecraft. Cu aia am început primul videoclip, mai țineți minte? Și la cum eram, la ce am ajuns. Bine, n-am ajuns nimica, că nu-s. Dar mă refer la ce diferă calitatea videoclipurilor. Acum am și lavaliere, și cameră de filmat, și telefon bun. Înainte, hai că recunosc. Am avut un telefon ZTE, bă, dar praf era. Ați văzut că nu puteam să fac nimica pe el. Și se bloca. Da, na. Nu a fost primul meu telefon, am mai avut. Dai. Nu. Era să mor din cauza că am omorât vulpe. Uai. Unde cealaltă? Că mai era ceva. Tot o vulpe. Găină. Bă, iarăși am ajuns în zona asta, nu-mi place. Nu-mi place, oaie. Hai, poate reușesc să-mi fac un pat. Ar trebui să mă bag un pic la minat să iau măcar... știu că m-am uitat. Stone. E regula nescrisă, să nu sapi în jos. Căul! Bine, mă, căul! Am avut noroc și am dat de căul. Chiar cred că aici vom înopta. Așa. Haide. Fac o torță. Așa. Pun aici. Întă nu închidem. Dar totuși mi-e frică un pic să nu vină vreun mob. Măcar de avem pat să ne dăm checkpoint. Cam atât facem aici. Punem așa. Să ne... Ce vreau să fac? Mai am nevoie de asta. Hai. Totuși cel mai bine ar fi să stup eu aici.
idee înțeleaptă. Că văd că deja se lasă seara. Și n-aș vrea să mă prindă mobi așa safe aici. Să fac și o scară ca să am pe unde să ies. Și chiar poate o să fac o mică căsuță aici ca să fie amintire cum am început a doua serie de Minecraft. Și spuneți în comentarii cum vreți să se cheme. Eu sper să vă placă. Da. Nu știu cât o să dureze, dacă o să dureze mult, dacă o să dureze mai mult ca aceea, dacă o să dureze mai puțin ca cealaltă în serie. Cred că o să dureze un pic mai mult, dar nu cu mult mai mult. Pentru că vreau să încep o serie cu mai mulți, știți? Așa. Se aude muzica frumos. Să ne facem furnal. Așa. Iată, punem care e cea mai multă. Așa. Ce vreau să fac? Adau un târnăcop. Haide. Sper că o să se audă bine. Un cop cu o sabie. Și acum să le înlocuiesc. Așa. Și un topor ar merge. Așa. Cred că ne-ar trebui un chest. Da, să mâncăm un pic. Nu consum mâncarea. Nu se... da, aveam mâncarea asta. Mai trebuie o blană. Da, seama că nu o să iau toată mâncarea la mine. O să las asta aici. Și asta, și asta, și asta, și asta. Acum să mai iau niște cover. Cărbuni din ăștia, dar am noroc. Pentru că știu că se găsesc des cărbunii, dar fără cărbuni e foarte greu să joci Minecraft. Pentru că lemnul, focul, îl mai aprins cu lemn. Dar torțele, toate astea să-ți faci lumină, e aproape imposibil. Mamă, să vedem, e zi sau noapte, e noapte. Nu, mi-e frică să ies sincer. Ia uzi un schelet. Aici nu mai sunt. Ia, acum pot să... nu. Și unde mi-arată coordonatele? Mamă. Dar nu știu unde sunt coordonatele. Mi-arată. Ca să știu.
Punem puiul. Așa, să-mi pregătesc asta să l-am aici. Să facem o scăriță noi. Până mai așa scară avem nevoie. Așa, stați un pic. Bă, dacă am la telefonul ăsta și ajută pentru YouTube. Da, mă și încurc un pic. Unde-i? Aici. Nu prea am văzut-o, dar am făcut prea multe. Bă, da mai... Așa, să începem de aici. Aici. Stai că eu ies afară de acum. Așa. Un dirt. Am nevoie de dirt. Așa, și după apoi să urc. Am făcut destul de tare. Aici, nu? Așa zic. Să o astup că dacă vine vreun schelete. Asta să dau muzica mai încetul. Și cu muzica asta. Uite aici muzica. M-am nebunit. Așa. Și pe aici... Ce să mai fac? Ce să mai fac pe aici până ce vine ziua că mă plictisesc? Bă, asta doar un copanel, da? Ce să mai fac? Chicken. Așa. Stați să spun carnea asta. Să-l las aici, de fapt nisipul n-am ce face. Știți ce mă întreb eu? Cred că știți armura aia. Hai, nu. Așa, stați un pic, trebuie să mă bat cu ăla. Vreau să văd dacă mai e... Bă, dacă mai e ce îi zi sau... Asta nu merge. Așa. Să-mi las totuși niște carne la mine. Dar ce să fac? Prea puțin spațiu să mai măresc. Spun torța. Să facem un labirint, vreți? Așa, de aici te duci așa. Așa. Bam, o fundătură. De aici te duci așa. Așa.
Și tot încolo, și tot în fundătură. Stați. Să mai iau o torță. Să mai fac o torță, că nu mai am. Haide. Așa mai ajung. Să mai fac o torță. Nu vreau să lăs torța aici, dar vreau să, cât văd eu, nu o să o lăs tot timpul. Și aici, știți, ca să fie lumină de undeva. Așa. Aici o să fie încă o fundătură. Așa, așa mai facem rost de căul. S-a cam dus. Mai facem încă cu un pickaxe, nu mai fac mult. Așa, după ce îl las să strice pe asta și după nu mai fac. Așa. Bă, deja m-am pierdut și eu. Aici eram eu. Așa. Așa. Aici așa, fac multe înfundături să fie un labirint fain. Na, puteți să și opuneți ce face zi. Hai să vedem dacă e zi afară. În sfârșit s-a făcut zi. Ce să fac să nu pierd? Știu că e lângă asta. Dar eu nu vreau să mă duc departe, vreau doar o oaie. O oaie vreau. Unde găsesc oaie? Faza că nu prea e oaie. Unde este oaie? Hai, nu mai contează în episodul ăsta, nu mai facem pat și o să continuăm labirintul. Vedeți ce fain o să fie. Și cel mai fain labirint.
Vă zic eu, siguranță. Așa. Haide. Așa, deci. Uitați-vă cât de multă intrare are. Are o intrare. Pe aici. Aici nu mai merge o intrare, așa. Stai să dau pe desubt, să creadă că trebuie să meargă pe desubt să ajungă. Așa. Până și eu m-am pierdut în propriul labirint. Așa. Mergem pe aici. Da. Așa. Stai că mi-am pierdut. Cam atât a fost și cu acest episod. Până data viitoare, like, abonare, cu voi a fost Justin. Nu uitați să vă abonați și cam atât. Pa, pa!